fost un adversar dificil, mai ales pentru faptul că a revenit în joc după 6-1 în primul set și asta m-a cam necăjit. Un eveniment foarte interesant, aș dori să facă de mai multe ori pe an. Aș vrea să mulțumesc părinților mei că m-au îndrumat spre sport, soției mele că e alături de mine, acceptând să fiu în fiecare weekend pe terenul de tenis. Speram să întâlnesc un adversar puțin mai slab. A fost destul de greu de învins, rezistent. Nu știu dacă a fost, cred că a fost un pic obosit, că seara am jucat târziu și cred că a fost un pic obosit. Nici mie nu mi-a mers jocul foarte bine, dar am scos-o la capăt până la urmă. A fost un meci intens, astăzi frumos, cred că e cel mai bun meci pe care l-am jucat în turneul ăsta. Da, n-am mai reușit să mă antrenez între turnee și rezultatele s-au văzut. Am pierdut, dar a fost un meci superb. M-am simțit extraordinar și am avut un partener pe măsură. Dacă și vremea asta ar fi ținut mai mult cu noi, era în regulă, dar oricum, felicitări și pe ediția viitoare sper să jucăm mai bine. Vremea n-a fost, din păcate, de partea noastră, dar organizarea a fost ca întotdeauna impecabilă. Turneul de consolare se vrea și o apropiere între jucători, nu? Am vrut să ne batem, dar s-a jucat totul până la ultima minge, când a reușit totuși o dublă greșeală și atunci am încheiat conturile. Și noi, facem o echipă, de 3 ori pe săptămână mergem la tenis, e normal să fie așa. Out. Și ne bucură tovărășia în care am fost aici, oamenii pe care am revăzut sau i-am cunoscut și faptul că la noi în firmă, deși lumea a lipsit din cauza ploii, s-a creat o mare emulație din punct de vedere al tenisului și foarte multă lume a început să joace tenis văzându-ne pe noi, foarte implicați în fenomen și poate că, nu știu, data viitoare vom avea un lot chiar mai extins. Cred că a fost destul de greu și ați avut destul de multe emoții, cu ploaie, cu unde jucăm, dar a fost foarte bine. Ne-am culcat cam târziu aseară, pe la 2, dar a fost ok astăzi. Mulțumim și numai bine, ne vedem în primăvară. Istoria se repetă, am întâlnit în finală din nou Vodafone-ul, din nou ne-am învins, meritat și de data asta. Nu pot să spun că e un complex, dar cred că nu suntem suficient de pregătiți. Ce pot să spun, am zis și ieri că nu mă așteptam ca organizatorii să se descurce în condițiile vremii nefavorabile, dar s-au descurcat și până la urmă a fost o ediție reușită. Dar ce este important astăzi că s-au întâlnit doi parteneri cu lungă tradiție în ceea ce privește business-ul și deja începe să devină o lungă tradiție în ceea ce privește tenisul. Mulțumiri întregii echipe de la Media Production Group și Tennis Partener care au reușit în cele 2 zile
să treacă peste neajunsurile produse de vreme și să ne aducă în faza și în situația în care să putem să oferim și premii.